salteaua numărul 1, în categorie de 46 kg, se pregătește Mihai Bugăievski. Salteaua numărul 2 se pregătesc Dragunov Maxim, Parasiuc Daniila. Și categoria sportiv, categoria de greutate 66 de kg. Salteaua numărul 2. Încep categoria 66 de kg. Dragunov Maxim, Parasiuc Danila. Se invită categoria 48 kg. Costache Pavlenko. Se pregătesc Vlas Florea,